Suntem aici lângă Petești, în apropierea Peteștiului. Suntem aici la un pod. Am văzut că ne-a dus vântul. Am prins un vânt ultimii 15 km, nici n-am mai filmat că este pe stativ. Eram pic de plecat și da, mi-a fost un vânt câteva lume în față de... Nu pot să vă explic. Parcă aș fi făcut 50. O jumătate de oră să-mi revin, că nu mai pot în spate, spatele umerii. Chiar am dat din ultimii 15 km. Nu mai eu știu cum am venit. M-am epuizat pentru ca și pentru 2 zile. Nici el nu pot să așa de bine. Astăzi pot să văd mai mult, mai chiar. Aici avem lateral, dar e mai ușor. Și da, vedem că aici în podul Petești. Ajungem în Petești. Până acum am văzut că trec cu două tiri, chiar uite, al treilea tren. E de o legătură ceva, că trec foarte multe trenuri. Podul ăsta. O să ne oprim să luăm apă de băut. Ieri în călăraș, de cum am ajuns târziu, era închis la alimentar, așa că n-am mai luat apă de băut. Sper că nu mai prind vânt mai departe. Să mă ajute și pe mine. Să prind, dacă prind, să prind vânt din spate. Să mă ajute și pe mine, că n-am prins așa ceva. De cât n-am plecat de la kilometru 770 când trebuie chef. Atunci am prins o zi cu vânt în spate. Ca și rezultate am făcut și 95 de km. Dar ultimii 15 nu mai erau vânt în spate, dar erau valuri foarte mari. Da, în fine, nu vreau eu să mă plâng, dacă ați observat că eu sunt mai scurt la vorbă și nici nu mă plâng, nici nu mă laud, așa sunt eu. Nu știu, alții cred că de toate călătoria asta, 17 zile, cred că în 17 zile făcea o dramă când se vorbea să mă lau. La mine toate de curs normal. De frontieră, din câte am înțeles, ar trebui să fie aici și eu pe mai la ponton, să plecăm partea, măcar să plecăm la genul acesta de metri.
Așa mi-a explicat el polițiștii.